salutare, oameni buni, sunt George Ovidiu de pe canalul George Ovidiu, care e și logic, și astăzi vom face un daily vlog. Vom vorbi despre prieteni care se dau șmecheri, care de fapt sunt niște... Nu înțelegeți voi ce a spus. În primul rând luăm un caz. Marcel e un tip mai sărac, nu are bani, dar unchiul lui și vezorii sunt culcați. Stă într-o scară de moșorogi și pute rău și eu foarte urât. Așa, mă scuzați de vă pentru sociale, este din cauza că este afară pentru că eu filmez și fata mea este cam și bun, deci Marcel are și niște prieteni. Îi cheamă Aren, i-a luat de exemplu cineva, i-a luat laptop, i-a luat PlayStation, Xbox, toate mâna a treia. Dar le spune că mâna întâi, pentru că arată numărul, ce vrei. Și Marcel face așa, să nu vedem. Trebuie să vii pe la mine ca Xbox, PlayStation și părinții să fie lasă să se folosească. Deci, sau în fiecare zi, hai la el să stăm în fața blocului, în parc lângă el, dar știi, de rare ori să stăm și noi în parc lângă prietenul Ion, față la el, de rare ori. Să spunem așa. Și, de exemplu, aceste lucruri pe mine mă cam enervează. De exemplu, să vină unul să spună, da, sunt pijamale, pentru că da, și pentru că da, nou. Așa. Deci, v-am spus, chestiile astea sunt retardate. Oamenii ca să se dau mari cu un anumit lucru. De exemplu, ar fi mai bine, de exemplu, cu prietenii mei de la 6-a, așa, de exemplu, să vă stabiliți din voastră, de exemplu, dacă vrei, de exemplu, să nu vă mai duceți într-un loc, puteți pur și simplu să stabiliți, votați și așa mai departe, și stabiliți voi. De exemplu, nu acel copil, de exemplu, vrea în fața la el că lasă mai mult sau poate să aducă nu știu ce porcărie. Oamenii sunt evident niște căcați. Trebuie să fii sincer. Te duci mai mult, de exemplu, dacă vrei să fii, nu știu să vă spun, cum sunt eu. Eu, de exemplu, un copil zice undeva, eu mă duc acolo. Câteodată, nu mai vreau acolo, că devine plictisitor. De exemplu, am eu un coleg care nu vreau să-i dau nume, care aproape în fiecare zi să stăm la el. Într-o zi, eu cu niște prieteni ne-am zis să nu mai spune, să ne mutăm, de exemplu, în altul. De exemplu, azi la mine, mâine la nu știu cum și așa am făcut. Și eu zic că așa e cel mai corect. Să spuneți și voi în comentarii, chiar vă rog. Deci, cam atât a fost cu acest daily vlog. Adică, în acest daily vlog vom vorbi despre subiecte, chestii, etc. Deci, pe bune, sunt niște căcați oamenii ăia. Căcați! Deci, cam atât. Eu am fost George Ovidiu și ne vom vedea data viitoare. Să sperăm. Pa!